depart. Glory to thee, convent. Non plec genuti, chame inus predoni. Uite, nicăieri nu pot mai bine, gândurile să-mi desfășur și să stau la sfat cu mine în mai bun răgaz. Aici simt că sunt mult mai înțelept și ale lumii toate le trec limpede și drept. Cât de clare mi se înșiră toate din trecut în minte, când de-a cruci mute rece îmi lipesc tâmpla fierbinte. E uscat acum țărâna ce te copere și mie parcă tot nu-mi vine a crede că ești dusă pe vecine. Uneori te simt departe și mă întreb de ce nu scrii. Dornic căutând în cale parcă tot aștept să vin. Oh, cât de pustie e lumea și viața fără tine. Câteodată, când aici, la mormântul tău, îmi vine ca o furie nebună și aș voi atunci aproape colea în fața astei triste groape să descind acela care cu puternica lui dreaptă lumile lăcrâmuiește și-n văzduh astri îndreaptă și eu, viermele din tine, să-i cer astfel s-o pătală lui. Izvorul de lumină. Doamne, dacă nu se mișcă nici în parte acest pământ fără știre și voința ta, și dacă al tău cuvânt este singura poruncă cărei toate se supun, dacă tu ești drept, puternic și nemărginit de bun, îți spune, pentru ce adesea lovitura ta nedreaptă? Pentru ce ne pierzi credința în judecata ta înțeleaptă? De ce fulger, caz cu templu, spinte-ți bolta ta sfințită și în fândări crăzi icoana Maicii Domnului trăsnită? De ce aștept numărul el peste floarea lui aprilie? Un vizoriu pe obrazul picătorului copii. Pentru ce dorim că nu tată zici că ești și topindu-le în focul tineretii le gustești dor cu dor să-și împletească strânsă în dragoste nebună și când se iubesc mai bine și-și fac visul împreună din felin îți vine o toană vânt sărână peste una iar pe cea rămasă șalea neagră. Doamne, iar pe aceea care încep să se îndoiască, sunt dureri prea grele în viață pentru inimă omenească. O, i-ai știut ceva nebunită și câștigă. Mai iertac într-un timp, pierdui credința în Dumnezeirea ta. Era tânăr, frumos, vare și cum o mistuise boala. Parcă bun când lumea slavă din Dumnezeu zise, ce te uiți așa la mine? M-am făcut urât, știi. Și început să plângă, să-mi trânsa, plânsul doar mai era vin. Ochii mari, dar stinși, sub alba-i frunte s-a adâncise și pe vinele buze un surâs încremenit. Cât era de împotrivită, în neîmblânzita morții
iară, când sub palida lumina unei șoplii de ceară, își da Duhul, liniștită, ca un bestia pe cruci. Am simțit atunci, Doamne, că din suflet mi se duce până și drojdia credinței și ocupanții întâi tare. Și mi-am zis, desigur, pasul pe-a vieții noastre, cale, nimenea nu îl cârmuiește. Dumnezeu, suntem noi. Lumea asta, împătrânit în miserii și nevoiți, singură de cârmuiește. Piatră, floare, astru, om, toate au izvorit în noaptea zenilor dintr-un atom, rând, strălând, una din alta, fără știrea nimănui. Orice Biblia ne cântă, decât o poveste, nu. Jehova, erou din pasmul Bibliei, iadul cu munci, lunge, stai, stai din cuvinte. Așa se ceteam atunci. Dar, când părăsiu odaia, plină de înghețul morții, și ieșii sub luminata, înstelata bolta a nopții, luna, galeșe, în văzduhuri de apururi slutitoare, revărsa atâta farmic și-n așa dulce splendoare a lucii vederii mele, cât mă-n fiorai deodată și biserii. E cu putință că și tot dintr-o bucată, eu clipa de lut și dânsa veșnicia de lumină, eu boțesc și plâng, ea trece zâmbind. Toare și trebină, eu mă tui prin roare, ea plutește iar albastru. Câtă depărtare, Doamne, de la pierne culoare. Dar cum lune că prin stele părățelea plină? Cine mâna atâta lumii cu pază pe cărările serine? Trebnic m-am simțit atunci înaintea marei străluciri ce-n raze inima-mi scălda și mintea. Cu cernic, pocăit în fața lunii, slavă și închinarea dusă-n bunului. N-am venit să scurgă somnul, am venit să-mi plec genunchii și-a mea inimă